Salutare și bine te-am găsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Marian de la Tutoriale Simple, iar astăzi o să facem un nou tutorial în care o să te învăț cum să faci un șnițel de pui. Alături de mine se află buna mea prietenă Roxana, în care o să ne înveți ea cum se gătește un șnițel de pui. Nu înainte să dai un like, să te abonezi și să distribui mai departe acest clip. Bună seara! Mă numesc Roxana și vreau să vă arăt cum se face un șnițel de pui. În seara asta vreau să pregătesc șnițel de pui și vreau să vă arăt și vouă cum îl pregătesc eu, șnițelul de pui. Poate din întâmplarea asta, ce fac eu aici, șnițelul, faceți și voi. Vreau să pregătesc eu șnițelul de pui, îl folosesc cu făină, o delicat și cam atât. Tăiem frumos felii și acum îl luăm la bătut ciocanelul, șnițelul. Facem puțin subțire. Bine, nici foarte tare, că se poate fărâma, pentru că el fiind de pui este foarte fraged și se poate fărâma șnițelul. Foarte puțin bătut. Apoi dăm cu delicat și după prima dată îl dăm prin făină, după prin ou și după îl punem la prăjit, la fript, dar îl punem când este uleiul încins bine. O să vă arăt și partea cu friptul. Dar acum facem șnițelele, le pregătim și după mă ocup de cealaltă parte cu friptul. V-am promis partea cu prăjitul. Aici am pregătit ou, făina și am pus în ou, am pus piper negru măcinat cu boia, uleiul l-am pus la încins și acum o să luăm șnițelul. Îl punem în făină. Uitați. Îl punem în făină. Da? Apoi în ou și continuăm în făină, în ou, în făină și în ou. Am aici. Și acum o să pun șnițelul în tigaie. Da. Acum o să-l pun în tigaie și vedem rezultatul la final ce este.
Dragii mei, eu am terminat. Cam așa arată jinițelul meu făcut. Eu cred că am fost de ajutor și ne revedem data viitoare cu altfel de montare.